Bună ziua, dragi urmăritori, și bine ați venit la o nouă ediție a seriei noastre Aradul de Colecție. Este luna mai, în sfârșit primăvara și-a intrat în drepturi și cum altfel am fi putut sărba acest eveniment decât printr-o ieșire în natură. Așadar, ne-am urcat în mașină și am venit în localitatea Susag ca să vizităm acest minunat câmp de narcise. Un weekend liber în această perioadă, vă recomandăm cu căldură să vă urcați în mașină, să veniți la Susag pentru a vă bucura și dumneavoastră de această minunată priveliște de primăvară. Acest episod vi s-a părut interesant, vă invităm să ne susțineți printr-un like și un share și de asemenea să vă abonați la pagina noastră de YouTube Aradul de Colecție pentru a descoperi și alte locuri frumoase din județul Arad.